Și acum să încercăm peștișorul. Am făcut niște sos ăsta verde frumos, de tot elegant. Da? Vedeți. Cui nu-i place coada? Ia să vedem cum vom înțelega. Am făcut poftă, nu? E bun. Știu că vă place. Și că v-am făcut poftă. Sosul ăsta verde face tot. Bine, și coada la pește. Hai, v-am făcut poftă. Să aveți poftă. Să fiți cu mine. Să nu mâncați toate prostiile. Aveți grijă. Hai. Vă pup, pa.